Deci, o să am un intro nou, dar întotdeauna mi-am dorit să fac asta. Da, vreau Fraps. Eu filmăm cu Bandicam. Fraps, real time, în fine. Bun. Bănuiesc. Na, unde te duci? Computer. Unde bănuiesc? În Games bănuiesc? Ok, nu. Make new folder. Fraps. Ok. Next. Bănuiesc. Ce? Știți, stați, iau o sărbătură din ceaiul meu de mentă. Nu știu cum spune. Ți greață, bea ceai de mentă. Ți rău, bea ceai de mentă. Ți sete, bea ceai de mentă. Ți frig, bea ceai de mentă. Ești bolnav, bea ceai de mentă. Nu-ți place ceai de mentă, bea ceai de mentă. Știți voi. Bun. Și-am instalat Frapsul. Ia să filmăm pe Fraps. Ia să vedem pipa piti. Ia să... licărește. Mouse-ul face... mouse-le. Mai frumos. Așa, bun. FLPS. Îl vreau ca cinea. Ce e overlay? Ce e aia? Nu știu. Stop benchmark. General. Nu, Fraps Windows always sunt. Ce? Pornesc. Nu, system tray movies. Video capture key. No video capture settings. No, 30 de flaps. Input microphone. Only capture and pushing. Hide mouse cursor in video, bănuiesc. Lock frame rate. Bănuiesc. Force less. Maybe slower, no. Video capture setting. Half size, full size, loop buffering, length, split movie every. Movie every 4 gigabytes? No, screenshots. Asta nu mă interesează. FLPS. Stop benchmark. Nu. Ia, chiar vreau să încerc. General of movies, capture, video capture. Ia să încercăm. Oare cum merge? Asta oare merge acum? Oare filmează ceva sau nu? Stai. Așa. Aici și... Nu. If no. Nu? Nu. Firar. Nu. Bun, close. Bun, deci stai să... Sunt curios să văd Super Mario World. Să fie copyright aici, deci nu mi-aparține audio-ul pe care să-l auziți în timp ce vorbesc eu, cu gura mea spartă, aici. Deci dacă se aude muzică de Mario, Super Mario Team World,
Team World. Nu eu am făcut-o. Nintendo a făcut-o, uite, îmi spune acolo. Deci să nu mai primesc copyright. Asta vreau eu. Uite, acum ar trebui să meargă. Cel mai șmecher videoclip, uite aici, pe sistem. Îl fac, sper să meargă, mișcă-te, da, Dinosaur Land. Joshi. Let's go. Nu. Task Manager. Start Task Manager. End Task. Nu, încă stai. SNES aici, End Proces. Bun. Acum, Move, Survive. Sonic Ball. Stai, Sonic Ball? Da, merge bine. E bun. Deci, mă mut pe Fraps. Na, asta e, mă. Deci ați văzut cum l-am instalat. Ce aș putea să mai fac să umplu restul? Nu, stai, ce aș putea face? Să umplu restul videoclipului. Nu. Nu, doar atâta bănuiesc o să fie. Deci, da, e 7 minute. Ok,